Bună, eu am revenit din nou și asta o să vă arăt tot ce am cumpărat. Așa că o să începem cu această paletă de la Wilko. Bine, ea e de la Essence. Așa, și arată așa înăuntru. Ea este foarte, foarte frumoasă. Și o să începem și cu a doua paletă. Este de la W7 Tokyo și arată așa. Și înăuntru ea arată așa. Este foarte, foarte frumoasă. Pe urmă o să începem. Am luat un rimel de la Maybelline, el arată așa. Este laș. Pe urmă am mai luat Baby Skin pentru pori. Pe urmă am mai luat un concealer. Așa cum să le pun aici pe toate. Tot de la Essence am mai luat un eyeliner brown. El arată așa. Și o să vă fac un swatch să vedeți cum arată el. Oricum, eu am multe swatch-uri pe mână, că am făcut un magazin. Exact așa. Nu am luat pe negru, fiindcă pe negru am și începe pe maro. Pe urmă am mai luat pentru sprâncene. Acesta este tot de la Essence și îl arată așa. Nu l-am folosit încă, nu am mai folosit de foarte mult timp nimic pentru sprâncene, că mi le vopseam, dar nu am găsit aici vopsea pentru sprâncene, așa că trebuie să-mi fac sprâncenele cu ceva. Pe urmă, tot de la Wilko am luat acest slip-on. Nu am găsit la Superdrug, așa că am luat acolo. De la Holland & Barrett am luat acest Korean Ginseng Tea. Este 50 de pies, face cu apă caldă sau apă rece. Am luat decât unul. De la Primark am luat aceste sosete. Ele sunt 3 lire. Așa. Tot de la Primark am luat Super Glue. 60 de pies pentru 2. Și de la Severs am luat aceste tipsuri pentru unghii, fiindcă vreau să mi le fac acasă, nu vreau să le mai fac la magazin. La salon, fiindcă nu-mi place cum le face. Și mai avem de la Essence acest ruj care spune că schimbă culoarea. Noi acum o să-l testăm pe acesta și restul o să le testăm în clipul următor. El arată așa. Nu este cine știe ce. Da, hidratează foarte bine. Acum să vedem dacă își schimbă culoarea. Ne dau mult că zic că dacă dau mult schimbă culoarea. Vede. Nu-mi dau seama. Ceva în roz. Da. Nu prea. Nu e cine știe ce. Așa că o să testăm toate aceste machiaje în clipul următor. Ne vedem atunci și stați pe aproape. La 100 de subscriber o să fac giveaway și de la 1000 de subscriber o să postez de poate 3-4 ori pe săptămână. Până atunci nici nu mă apuc de ceva ca lume și nici nu mă apuc prea mult
de făcut video, pentru că nu văd rostul până atunci. Până atunci se face și cald afară și putem să mergem împreună să vizităm multe chestii. Trebuie să-mi fac sprâncenele neapărat. Așa, unghiile, uiteți cum arată. Așa că astăzi cred că o să le fac. Cum v-am spus, eu nu le fac acasă, nu le fac la salon, fiindcă mă enervează chinezii ăștia, nu vorbesc engleză o iotă și dacă stai mai mult din unghi sau ceva, le spui și totul nu înțeleg, nu te înțelegi cu ei deloc, ei știu da și atât. Și așa că ne vedem data viitoare. Poate săptămâna asta sau săptămâna viitoare. Cum v-am spus, nu postez de 2-3 ori pe săptămână deocamdată, dar o să postez. Așa că ne vedem în clipul următor, așa că acum vă las.